Și îngrijorarea este raportată și la autostrada sau drumul expres A7, pentru că la fel. Am văzut în spațiu public că au fost semnate contractele pentru studiu de fezabilitate, proiectul tehnic pentru această autostradă absolut necesară, pentru că noi avem legătura rutieră dintre sud și nord, asigurată prin drumul național, prin DN2. Drum național care a devenit celebru și datorită valorilor foarte încărcate de trafic, dar mai ales datorită sau urmare a accidentelor rutiere cu victime decedate pe traficul care se desfășoară pe DN2. Deci, evident, avem nevoie de această autostradă ca de aer, va fi coloana vertebrală, dacă vreți, rutier, din punct de vedere rutier, pe traficul din sud spre nord. Dar am asistat la acest eveniment. Cine a urmărit așa de pe margine a avut impresia că, odată cu semnarea contractelor pentru studiu de fezabilitate, pentru proiectul tehnic, deja ni se întorc copiii acasă, s-au creat locuri de muncă, revine diaspora, înflorește turismul. Ori pentru corecta informare a sucevenilor, trebuie să precizăm. Studiul de fezabilitate pentru care s-a semnat contractul înseamnă 14 luni de zile, mai avem încă 6 luni de zile pentru proiectul tehnic, și încă 4 luni de zile în continuare pentru consultanță în ceea ce înseamnă documentația pentru procedura de achiziție și pentru, atenție, accesarea, obținerea finanțării europene pentru ceea ce înseamnă execuție. Mirela Domnicăi a arătat că atunci când era prefect a găsit la Serviciul de Gospodărire a Apelor un dosar cu studii de fezabilitate pentru diferite investiții care nu s-au mai materializat. Am văzut studii de fezabilitate morman la Serviciul pentru Gospodărire a Apelor. În momentul în care am discutat cu conducerea suceveană referitor la lucrări de îndiguiri, de consolidare de maruri, de care aveam nevoie, mai ales în contextul anului 2018, când a fost sezon de inundații în vara acelui an, mi-a fost arătat efectiv un dosar cu studii de fezabilitate făcute, cu investiții aprobate de principiu și care nu au mai fost concretizate pentru că au lipsit finanțarea pentru ceea ce înseamnă execuție. Repet, un studiu de fezabilitate, o documentație tehnică, nu înseamnă că avem autostradă. Mirela Domnicăi a făcut declarațiile după ce președintele Consiliului Județean Suceava, Gheorghe Flutur, a anunțat că a fost semnat contractul pentru studiul de fezabilitate al autostrăzii A7. Gheorghe Flutur este candidatul PNL la președinția Consiliului Județean Suceava.